E acolo, așteaptă. Da, mă. Auzi, 10.33, 10.34 are Olguța Putiana. E bun. 37 Luana. Lau, aici. Mergeți acolo și așteptați-vă cheble, mai faceți câte o lansată, bine? Acolo, la gard, unde faceți apelul, acolo. Dar nu intra pe stadion, ocolește. Bă, dar luați-și pe Matea, bă. E, așteaptă și pe Matea, Lau, așteptați și pe Matea. Luați-și pe Matea. Nu mai am nicio problemă. Ia! Locul 9, 149. Locul 9, la locul 9. Acolo, acolo,